Am deschis în această dupămasă Cartea Sfântă a lui Dumnezeu, într-un loc unde sunt consemnate chiar cuvintele Domnului nostru Iisus Hristos. Nu este Apostolul Pavel cel care scrie aceste cuvinte, sau Petru, sau Ioan, sau din Vechiul Testament David sau Moise, ca să spun doar câteva nume mari din Sfânta Scriptură. Deși noi credem că și ce a scris Pavel, și ce a scris Petru, și ce au scris cei din Vechiul Testament, sunt cuvinte inspirate de Dumnezeu din ceruri. Și ceea ce am citit în această dupămasă sunt chiar cuvintele Domnului nostru Iisus Hristos. Și vă întreb dacă dumneavoastră credeți că ar trebui să le luăm în serios, mai ales dacă zicem că sunt cuvinte care au ieșit din gura Fiului lui Dumnezeu coborât în lumea noastră. Am pus această întrebare pentru că ceea ce spune Domnul Iisus Hristos aici nu deschide o perspectivă foarte luminoasă. Și ascultați, iată, eu vă trimit ca pe niște oi în mijlocul lupilor. Vă vine să credeți lucrul acesta? Sau nu vă vine să credeți? Și încă o dată repet, cuvintele acestea nu le-a spus un om, n-au trecut prin mintea unui om. N-au fost izvorâte din inteligența umană. Cuvintele acestea sunt rostite de Fiul lui Dumnezeu coborât din cer în lumea noastră și adresate ucenicilor Lui. Adresate vouă în seara aceasta sau nouă celor care suntem aici. S-ar putea cineva să zică, bine, suntem la botez. Și dacă suntem la botez, ce au cuvintele acestea cu botezul? Deci vreau să vă spun că botezul este împlinirea unei învățături din Scriptură. În cartea aceasta stă scris că trebuie să ne botezăm. Duceți-vă, predicați Evanghelia la orice făptură, cine va crede și se va boteza, va fi mântuit, a zis același Fiul de Dumnezeu. Dincolo de faptul că botezul este împlinirea ceea ce scrie în Scriptură, botezul este urmarea unui model. Nu neapărat modelul părinților, deși s-ar putea în unele cazuri să fie așa. Părinții s-au botezat cine știe când, v-ați uitat la ei, la părinți și e un model bun și acesta. Modelul Domnului Iisus Hristos. El s-a coborât la Iordan, la Ioan Botezătorul, și când Ioan nu pricepea toate lucrurile acestea și a zis, eu am trebuință să fiu botezat de tine și tu vii la mine, Domnul a zis, lasă să împlinim tot ce trebuie împlinit. Dar botezul acesta este, dragii mei, printre altele, urmat de o trimitere. Iată, eu vă trimit. Și trimiterea aceasta, spuneam mai înainte, nu înseamnă o perspectivă luminoasă. Vă trimit ca pe niște oi în mijlocul lupilor. Vreau să vă întreb, mai vreți să vă botezați când asta e perspectiva pe care o pune Domnul în față? Mai vreți să vă botezați? Sau alții care sunt în sală, n-au făcut pasul acesta de mărturie înaintea lui Dumnezeu. Când aud că asta e perspectiva, Dumnezeu, prin Domnul Iisus Hristos, ne ia din lumea aceasta, face o prelucrare interioară în viața noastră, pe care o numim naștere din nou, venim cu mărturia asta înaintea lui Dumnezeu și înaintea Bisericii lui Dumnezeu și apoi ne trimite ca niște oi în mijlocul lupilor. Mai vrem să facem lucrul acesta? Sau nu mai vrem? Dragii mei, Domnul Iisus Hristos a pus în fața ucenicilor această perspectivă pentru că Domnul a vrut să le arate că viața de urmare a Lui nu e chiar așa de simplă. Ne expune la pericole. Suntem în lumea aceasta ca și copii ai lui Dumnezeu, ca și creștini, așa cum oile sunt în mijlocul lupilor, într-un permanent pericol. Nu știu dacă ne vine să credem lucrul acesta. Când citesc și menționez din nou această afirmație a Domnului ca niște oi în mijlocul lupilor, s-ar putea să vă întrebați cine sunt lupii ăștia. Pe unde sunt? Peste tot. Dacă n-am citit tot pasajul acesta, că e mai lung și n-am vrut să iau timpul cu citirea, spune Domnul Iisus Hristos că pot fi acasă la noi. Oameni care nu ne înțeleg, care se ridică împotriva noastră.
pot fi la serviciu, pot fi autorități religioase, pot fi autorități politice, statul. Veți fi duși înaintea dregătorului, veți fi duși înaintea împăraților. Acasă la voi, tata s-ar putea să ridice împotrivă. Sau copii împotriva părinților. Peste tot în lumea aceasta, dragii mei, cei care se ridică împotriva noastră, ca și copii ai lui Dumnezeu, ne expun la pericole. Și foarte repede, pentru că timpul a trecut așa de repede, vreau să predic despre pericolele ucenicilor în țara lupilor. Nu uitați, țara asta lupilor este peste tot. Vin frați din America, care au plecat de aici. Și acolo e țara lupilor. S-ar putea să vină alții din Australia sau din Europa, cine știe de unde. Ori pe unde ajung copiii ai lui Dumnezeu, sunt tot în țara lupilor. Că Domnul a spus așa, vă trimit ca pe niște oi în mijlocul lupilor. Și nu uitați, nu era în România Domnul când a spus lucrul acesta. Era în altă parte. Peste tot în lumea aceasta este asta. Pericolele ucenicilor în țara lupilor. Care ar fi câteva din pericolele acestea, dragii mei? Și Domnul pune această învățătură în fața noastră tocmai ca să ne avertizeze, să ne trezească de cap, de minte, să fim cu luarea minte în fiecare zi. Am intrat în apa botezului. Am depus o mărturie, am luat un angajament. Și apoi am plecat. Și suntem loviți de pericole din toate părțile. Care ar fi acestea, câteva dintre ele? Primul pericol pe care vreau să-l menționez în seara aceasta, dragii mei, este adaptarea. Dragii mei, întâlnirea noastră cu Hristos, Domnul, prin Evanghelie, lucrarea Duhului Sfânt al lui Dumnezeu în inimile noastre, prin Evanghelie, este o lucrare transformatoare. E adevărat? N-are rost să păcălești pe cineva. Să încerci să păcălești pe tata sau pe mama sau biserica lui Dumnezeu, că pe Dumnezeu n-ai cum să-L păcălești. Nu te duci în apa botezului să faci impresie. Te duci în apa botezului. Să depui mărturia unui cuget curat înaintea lui Dumnezeu, spune Apostolul Petru. Adică o transformare care s-a petrecut pe dinăuntru și care iese în afară într-un comportament nou și o viață nouă. Ei, dragii mei, dar cu acest comportament nou, cu acest caracter al Domnului Iisus Hristos imprimat în ființele noastre, ne ducem în țara lupilor. Și întrebarea este, cum sunt lupii ăștia? Ce caracterizează? Caracteristica principală este răutatea. Vor să facă răul. Cum pot, în orice circunstanță, în orice situație, vor să facă răul? Și, dragii mei, caracteristica principală a omului fără Dumnezeu, a omului căzut, este răutatea. Zicea Domnul Iisus Hristos, și consemnat în Matei, capitolul 12, cum ați putea voi să spuneți lucruri bune când voi sunteți? Cum? Răi, așa sunteți voi, răi. Așa suntem oameni fără Dumnezeu, răi. Nu credeți lucrul acesta, frații mei. E în firea noastră pământească. În Vechiul Testament, în cartea Genesa, în capitolul 6, spune Dumnezeu acolo că s-a uitat de la înălțimea celor și a văzut că în fiecare zi răutatea omului era mare pe pământ. Răutatea era mare pe pământ. În fiecare zi, în fiecare zi, dragii mei, gândurile erau îndreptate numai să facă rău. În fiecare zi. Ei, dragii mei, asta se întâmplă în lumea în care trăim. Și știți care este pericolul? Pericolul este să începem să ne adaptăm, să răspundem răutății cu răutate. Și Domnul Iisus Hristos a văzut pericolul acesta și a zis așa, ascultați-mă. Fiți dar înțelepți ca șerpii și fără răutate. Nu contează cu câtă răutate se poartă cineva față de noi, acasă, sau la serviciu, sau nu știu cine s-ar putea ridica cu vreo răutate împotriva noastră. Voi să fiți fără răutate, să nu vă adaptați după stilul lor de viață.
Dacă se poartă cu răutate, nu răspundeți cu răutate. Dar cu ce să răspundem? Cu ce, frații mei? Ați avut situații în care cineva s-a purtat cu răutate față de noastră pentru că sunteți copii ai lui Dumnezeu? Sau nu prea se întâmplă zilele noastre? Astea au vremuri apuse de mult, de pe vremea comunismului. Că erai tăiat de la primă, că nu puteai să ocupi poziția asta, postul ăsta? Nu, frații mei, peste tot și întotdeauna sunt oameni care se poartă cu răutate și vă întreb în această după masă, cum ați răspuns răutății? Cum ați răspuns răutății? În Vechiul Testament este experiența lui David, omul acela pe care Dumnezeu a pus îndelemnul ungerii sfinte să fie împărat al lui Israel. Chiar dacă avea ungerea aceasta pe capul lui, pe ființa lui, omul ăsta a trebuit vreme îndelungată să fugă dintr-o parte în alta dușmănii de Saul. Saul se purta cu răutate. Și dacă ar fi putut omul ăsta, Saul, să-l omoare pe David, l-ar fi omorât. Dar David era sub protecția lui Dumnezeu. Și pe un câmp de luptă, spune Sfânta Scriptură, într-o zi Saul moare și David ajunge împărat. Știți care e întrebarea pe care o pune David când ajunge împărat? Mai este cineva din casa lui Saul, adică din casa vrășmașului meu, să mă port cu el cu o bunătate ca bunătatea lui Dumnezeu? David, de unde ai resursele astea? Să te gândești la casa vrăjmașului tău, care te-a hăituit o viață. N-ai avut liniște nici ziua, nici noaptea, nici în deal, nici în vale, nici aproape, nici departe. Te-a hăituit cum a putut să te prindă. Și când ai ajuns tu la putere, îți pui această întrebare, mai este cineva din casa vrăjmașului meu să mă port cu el cu o bunătate ca bunătatea lui Dumnezeu? Nu credeți că așa trebuie să ne purtăm noi? Să nu ne adaptăm după comportamentul lumii acesteia, ci după modelul Domnului Iisus Hristos. Știți cum s-a purtat Domnul Iisus Hristos când oamenii își exprimau răutatea față de El? Era întins pe cruce. Piroanele bătute în mâini și picioare. Coroana de spini pe cap. Expus batjocării tuturor. Dealul acela plin de oameni care huiduiau, care strigau tot felul de cuvinte înjositoare la adresa lui. Și de acolo, de pe cruce, în fața acestei răutăți, Domnul Iisus Hristos a zis: Tată, nu ia în seamă păcatul acesta. E un model pentru mine și pentru dumneavoastră. N-a răspuns cu răutate. În gura lui nu s-au găsit cuvinte de felul acesta. Și dacă lumea aceasta care mă agasează din toate părțile, mă agresează din toate părțile și care mă predispune uneori să mă adaptez stilul ei de viață, răutății să răspund cu răutate, dragii mei, în acest context ostil, Dumnezeu din cer mă învață să răspund cu bunătate. Niciunul să nu se poarte cu răutate față de ceilalți, ci cu bunătate. Mă rog Domnului să ne binecuvinteze. Trec repede mai departe. Al doilea pericol, dragii mei, pe care îl au ucenicii Domnului în țara lupilor, este teama. Și spunea Domnul Iisus Hristos aici: așa că să nu vă temeți de ei, versetul 26, nu l-am citit, dar este ce a zis același Domnul Iisus Hristos: să nu vă temeți de ei. Nu e așa că atunci când în mod fizic ai ajunge undeva, cine știe, într-o pădure sau pe un câmp, într-o iarnă figuroasă și ar veni o haită de lupi, nu e așa că te-ar lua teama? Cu siguranță. Din punct de vedere spiritual este cam același lucru.
când Dumnezeu, când Domnul Iisus Hristos te trimite sau ne trimite ca pe niște oi în țara lupilor, pericolul este să înceapă să ne ia teama pe dinăuntru. Teamă de ce? Teamă de ce ar putea să ni se întâmple? Dar oare ce ar putea să ni se întâmple? S-ar putea să fim respinși. Și vă întreb dacă n-ați fost vreodată în viață respinși. S-ar putea să fim calomniați, așa cum a fost Domnul Iisus Hristos. Omul ăsta hulește, ziceau liderii de atunci. Se face pe sine Dumnezeu. Aduc martori mincinoși împotriva lui să depună mărturie ca să poată avea o acoperire legală atunci când rostesc sentința. Dar erau martori mincinoși. Noi l-am auzit zicând. S-ar putea să ni se întâmple ceva mai rău, nu doar respingere sau calomnie. S-ar putea, zicea Domnul Iisus Hristos, aici chiar unii să fie omorți. A, nu se poate în democrație. Ba, se poate în democrație. A fost în Australia și într-un stat din Australia este o lege, nu știu dacă sunt și în celelalte, dar vă spun despre statul acesta, cred că v-am spus în locul acesta, o lege care interzice să spui în mod public, în afara perimetrului unei biserici, că Iisus Hristos este singura cale spre mântuire. N-ai voie să spui asta. Dacă asta se aude undeva și cineva te reclamă, poți merge la pușcărie. Pericolul care ne poate apuca într-o asemenea lume este teama. Teama de ce ni se poate întâmpla, dar mai mult decât atât, dragii mei. Teama că am putea fi lăsați pe cont propriu în lumea aceasta. Adică să fim de unii singuri. Chiar se poate? Domnul Iisus Hristos ne-a dat această promisiune în Sfânta Scriptură. Iată, eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul veacului. Avem impresia că suntem de unii singuri. Nu, nu. Spunea Domnul Iisus Hristos aici și vreau să vă citesc. Când vă vor da în mâna lor, să nu vă îngrijorați gândindu-vă cum sau ce veți spune, că ce veți avea de spus vă va fi dat chiar în ceasul acela, fiindcă nu voi veți vorbi, ci Duhul Tatălui vostru va vorbi în voi. Vă întreb, avem această asistență divină, dragii mei? Avem sau nu avem? De ce să ne fie frică? În Vechiul Testament, David zicea în Psalmul 23, Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. El mă paște în pășuni verzi, mă duce la ape de odihnă, îmi înviorează sufletul. Dragii mei, e minunat lucrul acesta. Domnul e la pășuni cu noi, Domnul este la apă cu noi, Domnul ne înviorează sufletul. Dar este extraordinar când psalmistul merge mai departe și știți ce spune? Chiar dacă ar fi să trec prin valea umbrelor morții, știți ce se schimbă? Dacă până în momentul acela David vorbea la persoana a treia despre el, când trece prin valea umbrelor morții, psalmistul vorbește la persoana a doua, tu ești cu mine. Nu este cineva undeva departe. Inaccesibil, inabordabil, este cu mine în valea umbrelor morții și pot vorbi cu el. Mă pot adresa lui. Ei, dragii mei, de ce să ne lăsăm cuprinși de teamă, să ne frământe pericolul acesta în țara lupilor, când Domnul Dumnezeu este cu noi chiar prin valea umbrelor morții? Și în fața potrivnicilor zicea David, tu mă întinzi masa. E minunat lucrul acesta, nu? Și încă un lucru și apoi închei, dragii mei. Al treilea pericol este ierarhizarea greșită a iubirilor. Eu sunt convins că în lumea aceasta sunt iubiri rele. Nici nu discutăm despre ele. Să iubești păcatul, plăcerile, nu discutăm despre asta. Dar sunt iubiri cu grămada, care nu sunt rele în ele însele. Bun, oară este rău să-ți iubești tata și mama? E creștinește să o faci. Ba, e omenește. S-ar putea să îți iubești profesia, să iubești munca, să iubești copilul,
E normal lucrul acesta. Dar e normal să-L iubești pe Dumnezeu? Ei, cum faci ierarhizarea acestor iubiri? Tată, mamă, copii, muncă, Dumnezeu. Cum faci ierarhizarea asta? Pe primul loc, pe al doilea, pe al treilea, pe al patrulea? Nu e așa că în lumea asta, în țara lupilor, dacă vreți, suntem în pericol să le punem anapoda, să le punem greșit iubirile astea. Și spunea Domnul Iisus Hristos, vă citesc aici, cine iubește mai mult pe tată și pe mamă decât pe mine, adică cine a pus pe tată și pe mamă înaintea lui Dumnezeu, înaintea Domnului Iisus Hristos, a greșit în ierarhizare. Știți asta? Nu este vrednic de mine cine face asta. Extraordinar. Cine iubește viața, dumneavoastră vă iubiți viața. Ce ziceți? E la mintea oricui. Nu trebuie să ai facultăți să afli că-ți iubești viața. Sigur că o iubești. De asta mănânci, de asta te odihnești, de asta faci tratamente când ești bolnav, de asta te duci repede la medic atunci când te doare ceva, că-ți iubești viața. Dar întreb, ar trebui să fie ceva înainte de iubirea pentru viață? Iubirea de Dumnezeu, nu? Ar trebui să fie sau nu ar trebui să fie? Cine își va păstra viața, o va pierde. Cine își va pierde viața, zicea Domnul aici, pentru mine. Pentru mine. O va câștiga. Adică va avea viață veșnică. Dragii mei, iubirea care trebuie să fie în față, iubirea aceasta de Dumnezeu, ne ajută să ascultăm de Dumnezeu. Iubirea este aceea care te determină să asculți. Și întrebarea este, dragii mei, noi de cine ascultăm? S-ar putea să ascultăm de impulsurile firii noastre pământești. Așa îmi place. Eva s-a uitat la pomul acela din grădină, la fructul acela, era de dorit. Era plăcut la privit și era de dorit, zicea Eva. Și pentru că era de dorit, a pus deoparte pe Dumnezeu și poruncile Domnului, pentru că a ascultat de iubirea asta față de ceea ce vede acolo. Ascultăm de oameni? Sau de Dumnezeu? Spunea Petru, judecați voi singuri când stătea în fața liderilor din vremea aceea. Ascultați voi singuri de cine este drept să ascultă mai mult, de voi sau de Dumnezeu? Dacă îl iubesc pe Dumnezeu, de Dumnezeu trebuie să ascult. Iubirea asta pentru Dumnezeu mă ajută să ascult de Dumnezeu, dar mă ajută și să fac sacrificii pentru Dumnezeu. Credeți că trebuie să facem sacrificii pentru Dumnezeu? Desprinderea noastră de lucruri pe care le-am îmbrățișat cândva, le-am iubit cândva, erau mediul în care noi ne mișcam și ne simțeam confortabili. Desprinderea asta nu se poate face numai dacă îl iubim pe Dumnezeu din toată ființa noastră. I-a zis Domnul Iisus Hristos tânărului bogat, du-te acasă și desprinde-te. Adică vinde tot ce ai. Să nu credeți că Domnul ne cere tuturor să mergem acasă să vindem tot ce avem. Nu, nu. Dar ne cere să ne desprindem. Să ne desprindem inima. N-ai cum să-L urmezi pe Domnul Iisus Hristos dacă nu te desprinzi. Și n-ai cum să te desprinzi dacă nu-L iubești pe Domnul Iisus Hristos. N-avem cum să sperăm într-o zi în împărăția lui Dumnezeu cu Domnul Iisus Hristos dacă aici, în lumea aceasta, nu ne-am angajat cu o iubire deplină pentru El să-L urmăm. Domnul să ne binecuvinteze la lucrul acesta. Și în orice conjunctură de viață, cât de ostil ar fi ea, să-L mărturisim pe Domnul Iisus Hristos. Cineva zicea, nu știu cum să scap de prietenii mei, am avut atâția prieteni care m-au dus numai la rele înainte de a mă întoarce la Dumnezeu. Nu știu cum să scap de ei. Și a venit cineva și a zis, uite, îți dau eu o soluție. Începe în fiecare zi să le vorbești de Domnul Iisus Hristos.
Și unul câte unul se vor duce de lângă tine. Că nu vor să te asculte vorbind despre Domnul Iisus Hristos. Dacă îl iubești pe Domnul Iisus Hristos, vei depune mărturie despre El peste tot. Cu cuvinte când se poate, dar cu viața întotdeauna. Și spunea Domnul Iisus Hristos, cine mă va mărturisi aici, în neamul acesta, așa cum este El? Îl voi mărturisi și eu înaintea Tatălui și înaintea îngerilor. Domnul Dumnezeu să ne binecuvinteze. Dragii mei care sunteți îmbrăcați în haine albe, Domnul vă trimite ca pe oi în mijlocul lupilor. Vă rog Domnului să fiți puternici, să fiți întăriți de Dumnezeu. Duhul acesta despre care Domnul zicea că va fi cu ucenicii ca să le spună ce să mărturisească în fața celorlalți care se vor ridica împotriva lor, Duhul acesta să fie cu voi. E Duhul lui Dumnezeu. Să fie în viața voastră, în ființa voastră și peste tot să-L mărturisiți pe Domnul cu cuvinte și cu fapte. Amin.